Vă spunem bună seara tuturor celor care sunteți alături de noi. Suntem în direct pe platforma noastră Vocea Creștinilor și în această seară, ca și de fiecare dată, așa cum am obișnuit cu fratele Florin Antonie, pastorul Bisericii Genesis din Londra. Frate Florin, ne bucurăm că ești din nou alături de noi. Dacă mă auzi, dacă mă vezi, te rog să ne spui să putem să mergem să continuăm mai departe. Te salut, Ciprian, te aud foarte bine, sunt onorat să fiu împreună cu tine. Mulțumesc din suflet pentru această caldă invitație ca de fiecare dată. Sunt onorat să fiu cu toți preiubiții Domnului, bă, din toată lumea. Se conectează acum. Dumnezeu să vă binecuvânteze pe toți. Dragi ascultători, dacă ne vedeți și ne auziți foarte bine, ne bucurăm, atunci putem merge înainte. Avem un subiect foarte interesant și foarte aprins în această perioadă, și anume, încotro merge lumea. Noi să știm așa câteva lucruri de la fratele Florin, cu siguranță este mult mai documentat ca noi, ca unii dintre noi, și am vrea să tragem așa o linie cam cum merg lucrurile și totodată să vedem ceea ce ne spune Biblia, Cuvântul Dumnezeu, încurajarea pe care noi avem din partea lui Dumnezeu, El va fi cu noi indiferent ce se va întâmpla, însă vrem să vedem linie care sunt trasate de mai marii noștri globaliști în această seară și totodată zi, probabil pe alte continente. Ne bucurăm de fiecare care sunteți alături de noi. Vă spunem încă o dată, fiți binecuvântați, pacea Domnului, și vă salutăm toți aceia care aveți copii și care ați început anul școlar astăzi. Eu împreună cu familia am mers la școală, mi-am dus copilașii aici în Arad, în România, și Domnul să vă binecuvânteze și pe voi și copilașii voștri. Fiți binecuvântați! Frate Florin! Dumnezeu să binecuvânteze, mă bucur să aud că a început școala. Pentru mine începerea școlii este unul dintre cele mai emoționante momente. Mi-aduc aminte cu drag de momentele acelea. Au trecut zeci de ani de atunci, dar încă sunt calde amintirile în mintea mea. Pentru că nu e așa, o școală bună, bine aleasă, cu profesori buni, va centra ființa, plăpânda ființă, pe făgașul acesta al vieții, care, iată, din nefericire, tot mai greu este și tot mai dificil să găsești o cadență bună pentru un copil. Așa că succes părinților, succes copiilor, Dumnezeu să vă binecuvânteze noul început, mai ales pe aceia care poate au pornit astăzi în clasa 1 sau în clasa 0, pregătitoare. Clasa pregătitoare, da. Clasa în cazul 0, nostru, da. Da. Dumnezeu să vă binecuvânteze și, cum se zice în limba engleză, Godspeed, adică Dumnezeu să fie cu voi și să vă sufle în pânze. De aici. Amin. Chiar m-a luat și pe mine nostalgia văzând pe, dar fiind faptul că noi suntem primul an în România cu copilașii noștri, pentru o experiență nouă să intre într-o școală românească, sigur cu profil german aici în Arad, și meream pe colidoare și vedeam vechii noștri scriitori de la Mihai Eminescu, Ion Creangă și așa mai departe. Mă aduceam aminte de momentele mele când eram în școală, dar ce m-a cuprins așa, și chiar aveam un respect pentru că directorul școlii, și cred că mai toate școlile din România încă mai cheamă preoții, preot catolic sau preot ortodox, și inaugurează și spun rugăciunea Tatăl nostru în școală, în careu, acolo în afară, și asta pe mine mi-a plăcut foarte mult, că n-am mai auzit de mult să se zică Tatăl nostru în public, într-o școală publică. Și părintele avea respectul părinților, pentru că s-a rostit Tatăl nostru într-o școală și a fost binecuvântat copiii. Slavă Domnului! Trebuie să ținem cât mai mult posibil, pentru că, uite, apropo de subiectul nostru de astăzi, vin vremuri tulburi. Au venit, de fapt, vremurile tulburi. Nici nu mai putem spune vor veni. Au venit peste noi. Important este ce vom face de aici înainte. Pentru că viitorul nu mai este unul roz. Îmi pare rău, o spun. Nu vreau să sperii pe nimeni. Nu am intenția de a vă aduce panică în viață sau anxietate. Eu cred că dacă ne pregătim din timp și știm ce ne va aștepta, vom ști și cum să ne cântărim fiecare faptă în această viață, cum să ne măsurăm fiecare pas, astfel încât, de mână cu Domnul nostru Iisus Hristos, să nu facem niciun pas, niciun gând greșit, nicio faptă eronată, și să ne apropiem veșnicie. Să ne apropiem cu zâmbetul pe buze și cu bucuria în suflet, căci așa stă bine unor credincioși.
Nu uitați să distribuiți mai departe această emisiune, ne ajută foarte mult în căutările Google și totodată cu siguranță că vor fi oameni care vor dori un răspuns sau cel puțin o încurajare din Cuvântul Dumnezeu, o speranță pentru noi cei care îl urmăm pe Domnul nostru Iisus Hristos până la capăt, indiferent ce ar fi în viața noastră. Cum zic, orice distribuire pe grupuri, pe Facebook și așa mai departe, comentariile voastre ne ajută, like-urile voastre ne ajută, cam tot ceea ce faceți pentru această lucrare ne ajută. Vă mulțumim, vă apreciem și puteți să puneți întrebări, încercăm să le luăm cât mai multe, să le văd, să le notez aici și în a doua parte a emisiunii fratele Florin va lăsa acest timp pentru a răspunde întrebărilor dumneavoastră. Ciprian, am o încurajare. Uite, acum repede mi-am și deschis aici ca să nu uit. Am o încurajare pentru toți oamenii. Iubiții mei, este scris încă puțină. Foarte puțină vreme și cel ce vine va veni. Vorbesc despre Domnul Iisus Hristos. Așa e. Și nu va zăbovi. Și cel neprihănit, adică eu și voi, vom trăi prin credință. Vom trăi, repet, prin credință. Iar credința aceasta va fi o credință practică, o credință a faptelor. Ne așteaptă așadar câteva zile, câteva săptămâni și câteva luni care nu o să fie pe placul lumii. Dar, ironic, se vor arunca toți, vor plonja în noua istorie care stă să înceapă, în noua ordine mondială și vor renunța la multe dintre credințele noastre pe care le credeam autentice. Vă recomand tuturor să ascultați cu luarea minte ceea ce vă vom spune în această după-amiază. Apoi să cercetați cu deamănuntul scripturilor. Domnul Iisus Hristos, când a fost întrebat exact aceeași întrebare pe care am primit-o și eu pentru voi astăzi, ce se întâmplă cu noua ordine mondială, ce se întâmplă cu microciparea populației, ce se întâmplă cu semnul fiare, vă spun și eu ceea ce a spus Domnul Iisus Hristos la început, apoi vă voi detalia subiectul. Băgați de seamă să nu vă înșele cineva, vegheați, inclusiv cu privire la ceea ce au zis de la subsemnatul. Ascultați cu luarea minte și probați totul prin focul scripturilor, pentru că focul acesta va lămuri lucrurile. Vorbesc aici despre Biblie. De ce Biblie? Pentru că de mii de ani ne spune exact ceea ce se întâmplă acum în fața ochilor noștri și din nefericire cei mai mulți dintre noi n-am luat-o în seamă. Cei mai mulți dintre noi am bagatelizat-o. Sau i-am schimbat cursul firesc într-unul nefiresc doar ca să ne tragem spuza pe turta noastră. De aceea, iubiții mei, vreau să fiți cu băgare de seamă. Nu vreau să vă stârnesc o inimă de neîncredere, o atitudine de neîncredere asupra sau vis-a-vis de oameni și vis-a-vis de pastori, predicatori. Vreau ca să vă dezvoltați o mentalitate care să cerceteze, care să nu se lase ușor dusă într-o parte și în alta, care să nu se lase ușor schimbată de pe o parte pe cealaltă precum o monedă. Vreau să cercetați tot în lumina Scripturilor și inclusiv pe mine să ne supuneți unei analize atente. Pentru că întotdeauna, aș spune, dezamăgirea, falsitatea, informația greșită nu va veni de la oamenii mici, va veni de la cei mari, de la cei la care ascultați. Așadar, începând cu mine, până la toți ceilalți, puneți-ne sub lupa analizei și cercetați, pentru că vor veni mulți înșelători. Subiectul de astăzi este despre noua ordine mondială. L-am tratat oarecum, dacă nu mă înșel, acum 5 emisiuni, 6 emisiuni în urmă. Astăzi vom aduce o nuanță suplimentară. Vom vorbi și despre ceea ce s-a întâmplat la Davos în urmă cu câteva săptămâni, acolo unde s-a discutat deocamdată doar sub titlul de recomandare. Repet, doar sub titlul de recomandare. Ca până în anul 2035, toți oamenii acestei planete să fie microcipați, să primească un microcip undeva pe mână și motivele vi le voi spune puțin mai târziu. Întrebările au început să apară.
Este acesta semnul fiare sau nu este semnul fiare? Ce se întâmplă cu lumea? De ce apar lucrurile acestea? Am să vi le explic pe larg și am să vă spun și ce spune Biblia. Pentru că trebuie să fim cu mare băgare de seamă. Trăim vremurile cele mai periculoase. Practic, noi călcăm în momentul acesta pe o gheață foarte, foarte, foarte subțire care stă să se rupă. Suntem în ultima generație și cred că am lămurit foarte clar lucrul acesta. Nu am timp să vă lămuresc încă o dată. Este o generație care va vedea o nouă și ultimă ordine mondială. O ordine mondială în care va domni Anticrist. Anticristul fiind fiul pierzării, fiind fiul satanei, Anticrist fiind unul dintre cele 46 de titluri pe care le veți găsi în cuvântul lui Dumnezeu. 33 în Vechiul Testament și 13 în Noul Testament, dintre care unul este Anticrist. El este numit, așa cum v-am spus, fiul pierzării, cornul cel mic, păstorul de nimic, păstorul care își mănâncă oile și așa mai departe. Vom vorbi despre lucrurile acestea. Cert este că Biblia este fermă și clar. În vremurile pe care noi le trăim, în ultima generație și mai precis dacă focalizăm această lentilă, această lupă de analiză, în ultimii ani ai ultimei generații, cu preponderență în ultimii 10-15 ani a istoriei, se va pregăti intrarea în scena Anticristului. Anticrist va fi pe acest pământ într-o formă vizibilă, într-o formă recunoscută, într-o formă în care va fi recunoscut oficial ca fiind liderul acestei lumi, pentru ultimii 7 ani ai istoriei. Va sta în umbră înainte de ultimii 7 ani ai istoriei, pentru că lui va trebui să îi se pregătească intrarea. El va trebui, și este scris, să intre în scenă ca un guru care va rezolva niște probleme care n-au mai fost niciodată. Va rezolva o problemă economică, un cataclism economic la nivel mondial. Acum crize economice au mai fost, dar întotdeauna ele au fost localizate, întotdeauna ele au fost centrate în anumite direcții sau în anumite spații geostrategice. E bine, având în vedere că economia lumii s-a dezvoltat de o manieră specifică, s-a interconectat astfel încât toate țările lumii sunt oarecum dependente unele de altele până la un anumit nivel, criza economică care iată a început să mocnească și își va arăta colții în perioada imediat următoare, va fi una de nivel global. Deja se discută în cercurile cele mai înalte că această criză acută de resurse pe care omenirea o are și pe care eu v-am tot prezentat-o de vreo 6-7 luni încoace. Criza aceasta de resurse va genera o criză fantastică. Ei bine, Biblia ne spune că va fi un om care va rezolva aceste lucruri. Și am să vă arăt pe ce mă bazez. Apocalipsa Daniel, cartea Daniel, de exemplu, capitolul 7, capitolul 9, Apocalipsa 13, Apocalipsa 17, Apocalipsa 12, 11. Toate acestea ne arată patternul, ne arată direcția, ne arată algoritmul prin care Satan își va plasa pe ultimul tiran al lumii, ca să rezolve o criză economică, ca să rezolve o criză sociopolitică. Ce înseamnă lucrul acesta? Este scris în fond că la un moment dat 10 dintre cei mai puternici lideri ai lumii se vor da la o parte și îl vor împinge în sus pe acest Anticrist, numit și cornul cel mic în anumite scrieri. Îl vor împinge și îl vor recunoaște de așa manieră încât este scris în Apocalipsa 13 că tot pământul va ajunge să i se închine. Ce înseamnă asta? Că el va rezolva inclusiv criza religioasă. Și vedeți voi, asta este, această criză este oarecum trecută cu vederea de către populația, să spunem, sau hai să mergem și mai fin în analiza noastră, este trecută cu vederea de către experții care analizează mișcările și toate aceste, aș spune, constructe geostrategice, politice și de schimbarea paradigmelor. De ce? Pentru că religia nu prea mai are un cuvânt greu de spus în lume. Și totuși,
Acest anticrist va ajunge să rezolve discrepanța dintre cei trei mari poli: creștinism, hinduism, care cuplează cu toate rădăcinile acelea estice, răsăritene. Vorbim aici despre religia musulmană și apoi partea mozaică. Vedeți așadar creștinism, religia mozaică, care este rădăcina poporului evreu, și apoi toate celelalte religii răsăritene: islam, hindu și așa mai departe. Pentru că toate acelea își au oarecum sferele lor proprii de putere. Acest lider religios va ajunge să fie în vârful piramidei. Lui vor ajunge să îi se închine toți. Este scris în Apocalipsa, capitolul 13, că tot pământul să închina fiarei. Apocalipsa 13:4, au început să se închine balaurului. Au început să se închine fiare. I s-a dat stăpânire peste orice seminție, orice norod, orice limbă, orice neam, și toți locuitorii pământului se vor închina. Vedeți, va fi o religie unică, o religie recunoscută. Mulți o numesc ecumenism. Ecumenism, apropo, nu este alianța dintre cultele evanghelice, așa cum greșit interpretează anumiți frați sau surori. Ecumenism înseamnă că toate religiile lumii, budism, creștinism, islam, hindu și așa mai departe, toate acestea se vor uni sub același Dumnezeu, care nu este Dumnezeul nostru, Dumnezeul lui Israel. Este un Dumnezeu inventat, este anticrist, este Dumnezeul acestei lumi. În fine, pentru ca El să vină pe acest pământ, va fi fundamental ca pământul să intre în linie dreaptă într-o nouă ordine mondială. Eu știu că în lumea evanghelică, oameni mai luminați sau mai puțin luminați spiritual au ajuns la concluzia, nu știu pe ce, că nu vor mai fi ordini mondiale. Păi, tocmai ce a fost anunțat acum vreo două luni de zile prin vocea domnului președinte Biden, că a început deja noua ordine mondială. S-a și declarat ziua începerii noii ordini mondiale, care va alinia popoarele lumii într-un mod. S-a declarat oficial aceasta, nu au fost niște vorbe aruncate în vânt, doar de dragul de a se face o conferință de presă. Acum, voi vedeți toate aceste mișcări de la Davos. Ce este acest Davos? Acolo se strâng toți polii de putere economică, toate centrele acestea de foarte mare influență economică, și discută strategii. La ultima dintre ele s-au făcut niște recomandări. Principiul este simplu. De câte ori se face o recomandare la Davos, pentru că nu se poate, ei nu pot să vină cu o obligație, ei sunt doar ca o sferă de putere de consultanță economică. Nu au funcție politică și posibilitatea să creeze obligativitatea legislativă. Dar ei fac niște recomandări. Problema este că guvernele lumii sunt subsidiate acestor sfere economice, că doar suntem într-o criză acută economică, într-o criză acută de resurse, și atunci ei vor coordona și vor influența luarea deciziilor politice, care vor aduce obligativitatea microcipării până la urmă. Ei, au spus-o deschis, n-au mai spus-o voalat de data aceasta. Ei au spus că până în anul 2035 este recomandat ca toți oamenii care sunt pe planeta Pământ să fie microcipați. Este un beneficiu pentru sistemul bancar, ziceau ei, este un beneficiu pentru asigurări. Chiar făceau o recomandare că e mult mai sigur pentru copii. Nu știu de unde au ajuns la concluzia că ei se vor dezvolta intelectual mai bine. Dacă vă uitați pe recomandările pe care le-au făcut, aproape că vă pufnește râsul. Pentru că motivele invocate pentru microcipare au fost hilare, sunt dintr-un punct de vedere. Așa, dacă îl privești ca om de știință, știi că nu poți să crești capacitatea intelectuală a unui copil punând un microchip. Mă rog, dar zâmbind, vorbind serios, să știți că mare parte a populației lumii va trece la noul sistem cu zâmbetul pe buze, cu fruntea sus. De exemplu, în Suedia,
E mare sărbătoare pentru ceea ce s-a recomandat, pentru că ei sărbătoresc de-a dreptul și fac o propagandă fantastică microcipări. Dar de ce, ați spune voi, apare lucrul acesta? Și ce legătură are cu Anticrist? Voi știți că eu îmi doresc ca voi să fiți oameni raționali și să gândiți tot ceea ce auziți. Să nu cădem cumva în latura conspirațiilor. Din aceștia sunt mulți oameni care cad în latura conspirațiilor. Din nefericire, le sunt hrănite iluziile chiar de către pastori care au căutat senzaționalul și care, odată ce și-au obținut funcțiile politice, au tăcut subit. Eu știu la cine mă refer, dar n-ar fi elegant să vă spun numele lor. Interesant este că trebuie să fiți foarte atenți. Biblia este atât de clară, este atât de fermă, încât nu poți să dai greș în analiză dacă o citești atent. Înainte să vă povestesc despre acest microchip și de ce eu cred că este un candidat, nu unul perfect pentru 666, dar este unul dintre candidații care sunt acolo și trebuie să-l analizăm, pentru că suntem obligați de structura, de discernere a Duhului Sfânt, de autoritatea Bibliei, să discernem toate aceste lucruri și să le prezentăm dumneavoastră. Iubiții mei, lumea în care noi suntem a intrat în linie dreaptă. Cercurile de putere vor ca tu și cu mine să fim niște obedienți unui sistem totalitar care să controleze individul. Personal, cred că acest microchip, pentru că vreau să trec direct acolo, este un mecanism de control al oamenilor. Este un pas incipient către controlul totalitar și către marcajul acelui celebru 666. Ca să avem însă claritate, trebuie să înțelegem când se va întâmpla lucrul acesta și cum se va întâmpla lucrul acesta. Dacă citiți cu atenție Apocalipsa capitolul 13, veți vedea că marcarea oamenilor, a locuitorilor Pământului, nu va începe mai devreme decât a doua jumătate a domniei Anticristului. Anticrist va fi pe Pământ pentru 7 ani, așa cum v-am spus. Și am să vă arăt textele pe care mă bazez. Dacă citiți cu atenție Daniel capitolul 9, de la versetul 24 la versetul 27. Dacă citiți Apocalipsa 6, dacă citiți Apocalipsa 13, dacă citiți Apocalipsa 11, toate acestea vor discerne că Anticrist va fi pe Pământ timp de 7 ani, dar el va începe să-și arate colții malefici în a doua jumătate, după primii 3 ani și jumătate. Primii trei ani și jumătate vor fi fost ani de lapte și miere. Așa îi va atrage în capcană și oamenii îl vor adula și îl vor ridica în slăb și îl vor pune la statutul de Dumnezeu. În a doua jumătate a săptămânii de an, adică după 3 ani și jumătate, el se va urca în templu pe care îl va fi reconstruit la Ierusalim și se va da pe sine însuși drept Dumnezeu. De ce noi vorbim așa în termeni oarecum neînțeleși pentru mulți? Ce înseamnă asta, săptămână de an? Este o modalitate de exprimare sau o formă de exprimare evreiască. Așa cum în culturile dumneavoastră vestice există o decadă. O decadă înseamnă că are 10 ani, un secol care are 100 de ani. În cultura evreiască, o săptămână de ani însemnau 7 ani. Pentru că evreii mergeau pe heptade, mergeau pe cicluri de câte 7. Și atunci aveau, vedeți, săptămâna are 7 zile, apoi aveau săptămâni de săptămâni. Aveau săptămâni de ani, câte 7 ani, și apoi urma un ciclu de an sabatic, o șmită și așa mai departe. E, când vorbim despre jumătatea săptămânii, înseamnă după 3 ani și jumătate. După 3 ani și jumătate de lapte și miere, așadar, de la începerea domniei Anticristului pe Pământ, va începe necazul cel mare. Atenție, necazul cel mare nu vine odată cu Anticrist.
că mulți așa cred, va începe necazul cel mare. Necazul cel mare durează 3 ani jumate. Citiți cu atenție Biblia. Acolo scrie că la jumătatea săptămânii, spune foarte clar Daniel, la jumătatea săptămânii el se va duce în templu și atunci va începe un necaz care dacă n-ar fi fost scurtat, zilele n-ar fi fost scurtate, nimeni n-ar fi scăpat. Mare atenție așadar, sunt zile de necaz și zilele necazului cel mare. Sunt foarte clar stabilite lucrurile acestea. În fine, abia atunci va începe să-și însemneze oamenii. Trebuie așadar ca el să fi fost pe pământ, trebuie așadar ca el să fi fost recunoscut ca fiind anticrist, trebuie așadar să fi fost pus ca și lider al acestei lumi, oamenii să-i se fie închinat, trebuie ca el să fi făcut un sistem monetar unic, trebuie ca el să fi făcut un sistem politic unic, trebuie ca el să fi făcut un sistem religios unic. E, toate lucrurile astea nu sunt încă în vigoare. Acum, eu nu vreau cumva să mă înțelegeți că spun despre microcipare că e ceva bun. Nu-i bun și nu recomand nimănui. Să nu o faceți. Repet, să nu o faceți. În același timp, nu pot spune cu certitudine că acesta este semnul fiare. Nu am încă această certitudine, pentru că semnul fiare, conform Apocalipsa 13, va trebui să fie o însemnare oamenilor, fie pe frunte, fie pe mână, care este subtitlul karagma în limba grecească. Ce înseamnă asta? Va fi ca o scrijelire, ca un tatuaj, dacă vreți. Așa, dacă aș spune, ca un marcaj tridimensional, astfel încât să fie ca niște săpături pe mână. Acum sunt oameni care spun că acest microchip, în momentul în care este inserat, de obicei se pune aici, între degetul mare și, da? Pentru că este cel mai bun loc, iese oarecum în relief și poate fi citit. Un al doilea argument pentru care eu am câteva reticențe, că acesta va fi semnul fiare, dar nu neg, s-ar putea să ne contrazică realitatea un pic mai târziu, dar deocamdată noi știm din Biblie că semnul fiarei va fi numărul anticristului, numărul numelui lui. Nu va fi un recipient care conține datele noastre personale. Din ceea ce ni s-a spus și din ceea ce am văzut până acum în documentație, în acest microchip se intenționează a se introduce în memorie. El e ca un mic recipient care are în sine un modul de memorie care stochează date. Și acolo zic ei că s-ar introduce toate datele personale ale individului. Au încercat să pună microchipul în permisul de conducere, în pașaport, în buletin. Mulți dintre voi le aveți deja. Doar că unii oameni își mai pierd pașaportul și buletinul. Și atunci au zis că e important să ne-l punem în mână sau pe frunte. Problemele vor apărea în momentul în care acel microchip va începe să fie înregistrat cu numele Anticristului. De aceea eu las posibilitatea la îndemână și cred că poate fi o soluție, poate fi un candidat această microcipare și de aceea vă spun tuturor că nu este, nu voi recomanda niciodată. Dar nici nu vreau să intru prea mult în amănuntul recomandării, pentru că eu cred cu tot din adinsul, cu toată ființa mea, că biserica nu va fi aici, biserica nici nu-l va vedea pe Anticrist. Vreau să fie literă de lege. Eu sunt dintre aceia care credem și, dacă nu mă înșel, vineri ai avut cu fratele Lazar Gob, care a prezentat cele 10 argumente sau, da, cu privire la... Sigur. Da. Dumnealui este un coleg de-al meu, amândoi suntem pretribulaționiști și va trebui să ne acceptați și să ne luați ca atare, că nu credem în bisericii după necazul cel mare sau în timpul necazului cel mare. Avem argumente și sunt argumente biblice. Multe argumente. Chiar discutase de 10 argumente din Vechiul Testament care spune. Am văzut și îl felicit, da, pe fratele Lazar Gog. Suntem întru totul pe aceeași linie de înțelegere. Așa că dacă vreți un material suplimentar, citiți-l pe al dumnealui sau ascultați-l. Uite, ca și subiect de temă, zicea aici un frate că dacă veți fi vreodată împreună și chiar bine, răspundem da, sigur. Fratele Gog acum este în România pentru 2 săptămâni.
Dar în toamna aceasta propune mai multe dialoguri între doi invitați, așa că stați pe aproape că o să fie cu siguranță. Da. Vom fi împreună. Am lăsat deocamdată ca dumnealui, apropo. Eu am cerut lui Ciprian ca pentru un moment dumnealui să construiască un pic de capital singur la emisiunile acestea, astfel încât să vedeți că atunci când vom discuta împreună, nu ne-am vorbit dinainte. Eu vreau ca dumneavoastră să vedeți că dumnealui are ideile dumnealui, eu am ideile mele și sigur. Nu ne-am hotărât noi așa ca să vă facem pe voi să vă simțiți bine, am vorbit noi în culise, hai să discutăm și să fim pe aceeași lungime de undă. Am vrut să vedeți că sunt oameni care chiar suntem pe aceeași lungime de undă. Vom discuta. Dar revenind, iubiții mei, așadar vom avea această microcipare. Va fi în lume. Lumea o va avea. Este o recomandare și eu nu mi-aduc aminte de nicio recomandare făcută de instituțiile financiare și de anvergură de la Davos care să nu fi devenit lege mai târziu. Mai devreme sau mai târziu va deveni lege. Interesant și ce ar trebui voi să vă puneți întrebări este de ce se vehiculează acesta în 2035. Voi vă aduceți aminte câți m-au împușcat pe la spate și câți m-au tăvălit în fel și chip acum 3 ani de zile când v-am spus asta. Nu știa nimeni de 2035. Sper, eu sper încă că vor veni și își vor cere și scuze. Eu iubesc pe oameni, dar cred că ar fi etic și moral să-și ceară scuze pentru tot ce mi-au zis. Pentru că, uite, am avut dreptate. Lucrurile se cam duc acolo. În fine, Dumnezeu să-i binecuvânteze și pe cei care își cer și care nu își cer scuze. Că important este să fim împreună toți în cer. Pe mine asta m-ar ajuta. Dar, iubiții mei, vedeți voi, microciparea va începe. Că ne place, că nu ne place, o vor introduce. Nu cred că este, personal, nu am toată certitudinea că este semnul fiare, pentru că ea va veni înainte de Anticrist. Anticristul încă nu e revelat, dar cred că este primul pas și asta mă deranjează tare mult și nu vreau să participăm la ea. Și vă recomand să nu o faceți niciodată. E primul pas premergător pentru semnul fiarei. Populația trebuie obișnuită cu aceste lucruri. Analizele care s-au făcut asupra, vedeți voi, coronavirusului. Apropo, coronavirus a fost un virus real, să nu credeți că a fost o minciună. Și sunt cazuri, sunt milioane de cazuri care au simțit-o pe pielea lor. Dar modul în care, vedeți voi, guvernele lumii, în mod parșiv, folosesc încă virusul acesta ca să pregătească psihologic și mental populația pentru tot felul de mecanisme de control și de îndobitocire a minții, acestea sunt strigătoare la cer. Acestea sunt strigătoare la cer. Haideți să vă spun cum va veni Anticrist. Și apoi veți deduce voi de aici cât de clar ne spune Biblia, pentru că sunt 7 semne specifice care ne arată că Anticrist încă nu-i pe pământul acesta sub formă vizibilă în care noi să zicem da, ăsta este Anticrist. Deși sunt mulți care spun că Donald Trump ziceau că e Anticristul și apoi a plecat și n-a mai fost, că Barack Obama era Anticristul și a plecat și el și n-a mai fost, că Papa Ioan Paul al II-lea a fost Anticristul, dar săracul a murit și s-a dus pe lumea elaltă și iată că n-a fost Anticristul. Eu v-aș zice să vă feriți de oamenii aceștia. Iubiții mei, dacă biserica e încă pe pământ, înseamnă că Anticristul nu a ajuns să fie recunoscut. El poate e ținut în umbră și asta înseamnă că biserica e aproape să meargă la cer, dar nu va fi revelat lumii, nu va fi arătat. Acum, vreau să vă arăt 7 semne care identifică ce și cum va fi Anticristul. Și atunci veți înțelege când va fi semnul fiare. Da? Prima dată, el va aduce pace în întreaga lume. Doar dacă vă uitați un pic mai la nord de România, veți vedea că nu-i pace în întreaga lume. Va fi pace, o pace fantastică. Biblia însă chiar spune, când vor zice pace, pace, când vor zice
gata, am rezolvat toate problemele, atunci o prăpădenie mare va veni peste acest pământ. Dacă vă uitați atenți, în Apocalipsa 6, veți vedea că acolo el este prezentat ca venind pe un cal alb și a dat în mână un arc. El va veni să facă pace. Acela este, în cultura grecească, este simbolul, semnul unui biruitor, a unui cuceritor, care are rolul de a strânge sub domnia lui pe toți ceilalți și să-i țină în relații economice, sociale și politice de pace. Daniel 9:27 ne va spune că în momentul în care va veni, el va face un legământ trainic cu poporul evreu, cu cei morți. Legământul acesta, Daniel 9:27, va fi timp de o săptămână. Aici este vorba despre săptămâni de ani, da? Nu o săptămână de zile, de 7 zile. O săptămână înseamnă timp de 7 ani. El va fi pe pământul acesta așadar 7 ani și va fi în existență. Iar la jumătatea săptămânii, vedeți că va face să înceteze jertfa și darul de mâncare. Adică, cu alte cuvinte, să va urca în templu, să va da pe sine drept Dumnezeu. Matei 24 vă vorbește despre lucrul acesta, că el este cel care se înalță mai pe sus de toate și să crede Dumnezeu. Domnul Iisus în Matei 24, apropo, ne spune să citim în Daniel. Așa cum vă spune Daniel, da? Așa cum zice prorocul Daniel. Ne trimite exact la textul acesta. Daniel 9:27, apropo, în limba română are o traducere tare interesantă, pentru că nu este tocmai acurată cu ceea ce povestește limba greacă. În românește spune că el pe aripa urciunilor idolești va veni unul care pustiește și așa mai departe. Interesant e că nouă ni se spune că el în grecește și tradus mult mai bine în limba engleză, că el, ca să poată să răspândească abominația asta, faptul că el s-a urcat în templu, faptul că s-a dat pe sine drept Dumnezeu, va urca acolo și va spune tuturor: eu sunt Dumnezeu, voi trebuie să slujiți mie și să vă închinați mie. Vedeți voi, din momentul acela toți oamenii se vor închina lui. Apocalipsa 13 spune că tot pământul se mira. Daniel 8:23 ne spune că el va fi un împărat viclean, va fi un împărat fără rușine și cu toate acestea locuitorii pământului se vor închina lui. Al doilea semn, el va veni și îi va persecuta pe evrei. În fond este scris că rolul anticristului pe acest pământ va fi să îi domine și să-i pună la pământ pe evrei care în mândria lor l-au respins pe Dumnezeu. Este scris Daniel 7:21, am văzut că acest corn, acest lider așadar, a făcut război sfinților și a biruit. Apropo de aceea care credeți că biserica va trece prin necazul cel mare și care confundați sfinții, păi vedeți că biserica, Domnul Iisus Hristos îi promite lui Petru, este jurământul Domnului Iisus Hristos, nu al lui Florin Antonie, nu este interpretarea lui. În momentul în care îi spune lui Petru: voi zidi pe tine biserica mea și porțile locuinței morților nu o vor birui. Este o expresie folosită în Matei 16, versetul 18 și 19, în care se identifică faptul că biserica, porțile locuinței morților, este o expresie care vizează sfârșitul și intrarea în scena anticristului. Voi vedeți că i s-a dat să facă război cu sfinții și a biruit, înseamnă că sfinții ăștia de aici nu sunt tot una cu biserica. Că s-ar contrazice Domnul Iisus Hristos, flagrant chiar. Ar ajunge să ne spună una și după aia să-și schimbe vorbele. Vedeți că nu e tot una. Vedeți că sfinții din cazul cel mare, apropo, care de cei care credeți că sunt cei care au a doua șansă, păi nu sunt aceiași, că i-a biruit. Mai mult decât atât, așa se vrei. Ni se spune că în Daniel 7:25 va asupri pe sfinții celui prea înalt și se va încumeta să schimbe vremurile și legile. Ce înseamnă asta? Va schimba legea lui Israel. Cât de mult au ținut ei la legea lor, va fi schimbată. Și sfinții vor fi dați în mâinile lui timp de o vreme, două vreme și jumătate de vreme. Ce înseamnă o vreme, două vreme și jumătate de vreme? Este o expresie veche a arameilor, a evreilor așadar.
O vreme înseamnă un an, un ciclu complet, două vreme înseamnă doi ani, două cicluri complete și jumătate de vreme înseamnă jumătate de an. Un an plus doi ani plus jumătate înseamnă trei ani jumătate, jumătate de săptămână. Vedeți, totul corelează biblic, iubiții mei. Așadar, al doilea semn este că va face război cu sfinții, nu cu biserica, cu sfinții lui Israel, sfinții lui Dumnezeu. Aviz celor care credeți că cei care vin din necazul cel mare sunt așa, parte din biserică. Iubiții mei, vedeți că riscați, dacă credeți lucrul acesta, să puneți o nouă categorie în Biblie care nu există. Pentru că noi în categoria aceasta avem biserica, poporul evreu și neamurile. Neamurile însemnând cei care vor merge în pierzare, în iad. Biserica conține evrei și dintre neamuri care s-au pocăit. Evreii sunt cei, parte din ei se vor duce pentru că vor renunța la Mesia și vor fi omorâți, dar unii dintre ei se vor pocăi și apoi neamurile, restul lumii. Vedeți că nu aveți o a patra categorie niciunde în Biblie descrisă. Cei care credeți că în necazul cel mare vor mai veni alții care au a doua șansă, creați o a patra categorie care nu există în Biblie. Nu-i puteți încadra pe niciunde și riscați să puneți acolo niște lucruri. Dar mă rog, sunt alte interpretări, odată lor lămuri și pe asta. Cel de-al treilea semn este că Anticrist va pretinde, așa cum v-am spus, că este Dumnezeu. 2 Tesaloniceni 2,4. Să va așeza în templul lui Dumnezeu dându-se drept Dumnezeu. Matei 24 ne spune că el se va duce în templul lui Dumnezeu și îl va desacra, așa cum ne vorbește prorocul Daniel. Ne spune chiar Domnul Iisus Hristos: mergeți acolo, zice el, și citiți la ceea ce ni se spune. Când veți vedea urăciunea pusirii, Matei 24, 15. Așa cum a vorbit prorocul Daniel, când este așezat în locul preasfânt, adică cine citește să înțeleagă, atunci să fugiți, vorbește evreilor. Acum, al patrulea semn. Anticristul va fi revelat lumii venind cu semne și minuni. Dar vor fi niște semne și minuni care vor fi crezute de toți ceilalți. Nu vor fi semne din acestea pe care le face Benny Hinn. Dă cu sacou și dintr-o dată cade un stadion pe spate. Nu sunt semne din acelea pe care le face Chris și nu știu mai cum, care nu știu ce zice și dintr-o dată ia lăsat. Recunoști și pe dânsul? Păi are filiala din Londra, era lângă casa mea. Când mi-a, înainte să-mi schimb casa, era aici, la 200 de metri. Și okay. Am trimis pe cineva acolo să vadă ce se întâmplă și au vrut să facă o poză și imediat afară. Acolo, interesant, era un, știi cum sunt la discotecile acestea, un generator din acela de aburi. Știi cum se creează? Da, sigur. Acolo se crea abur și se făceau niște lumini și în spate stătea cineva și vorbea la microfon și pretindea că este Dumnezeu. Bineînțeles, cu un accent din acesta african, știi? Dumnezeul african. Domnule, și să știi că erau fantastic de mulți care stăteau și se închinau acolo. Când am început să filmăm, afară repede. Da. Mă rog, acum vezi tu, nici nu cred că trebuie să mai insist eu în subiectele astea. Ei și-au cam arătat arama pe față. Nu mai impresionează pe nimeni tipul ăsta de... Domnul să aibă milă de ei și de toți. În fine, când Anticrist va veni, el nu va face jumbuș lucruri din astea cu aburi și scamatorie. Da, scamatorii din astea ale iluzionismului nu vor fi... Mai crește un picior, mai crește o... Da. Ei, el va fi acolo în 2 Tesaloniceni, zice că arătarea lui se va face prin puterea Satanei. Ce înseamnă asta? El va fi pus în scenă printr-un miracol. Când Anticrist va veni, nu va fi ca un om politic care va crește gradual. El va fi prezentat prin puterea celui rău, prin puterea Satanei. Este scris 2 Tesaloniceni 2,9. Cu tot felul de minuni și de semne și de puteri mincinoase. Veți ca oamenii să-l recunoască ca cei 10 mari împărați, așa cum este scris în Apocalipsa și în Daniel. Cele 10 coarne să dea la o parte și să vezi Apocalipsa 13, da? Și să-l ridice pe el, să-l propulseze. Pentru ca oamenii să-l recunoască, el va trebui să
aibă semne și să facă tot felul de minuni oarecum autentice, oameni vor învia din morți, dacă îți vine să crezi. Așa cum spuneai tu, le vor crește picioare la cei care nu au picioare. Ologii din aștept, pentru că altfel nu-l vor recunoaște ca fiind Dumnezeu. De ce crezi că tipul ăsta de Benny Hinn, de Fitz, nu știu mai cum, și de toți miraculoși aceștia ai vremurilor noi? De ce crezi că lumea nu-i recunoaște? Pentru că... pentru că ei nu pot să facă minuni așa cum făcea Domnul Iisus. Domnul Iisus nu a stat să vindece pe un bolnav că îl dureau dinții. Și eu nu mă mai dor dinții. A dat vedere unui orb din naștere. Arată-mi unul de astăzi care dă vedere unui orb din naștere. A dat picioare unui olog din naștere. A întors lepra dintr-o dată înapoi. Asta, transformarea a fost, uite așa. Pac! S-a uitat, op, nu mai e lepra, a dispărut. Cum îți explici, frate Florin, că sunt și musulmani care se roagă pe stradă pentru oameni bolnavi, demonizați și se roagă numele lui Allah. Da, și sunt vindecați. Sunt vindecați, exact. Nu știu că ai văzut, este un mare trend, vindecător, este... un arab musulman care face vindecări așa, mulțimea pe stradă și merge la oameni acasă și în numele lui Allah fac toate lucrurile astea. Păi eu ce ți-am zis, mă, Ciprian? Că, vezi tu, când oamenii vorbesc din România, e ușor și exorcizări, spune, apropo. Da, da. Ei, eu sunt aici în Babilon, că Londra are cea mai mare moschee din Europa, aici este. Îi știu. Da. Și cum primar. Și eu sunt aici. Noi trăim pe fiecare stradă pe care mergi, este cât un centru din acesta religios. Păi, nu spun că lângă Genesis, pe aici, pe toată strada, sunt tot felul de... Palatul de foc, izvorul fermecat, muntele de foc, muntele de apă vie. Sunt tot felul de congregații din astea care se pretind creștine, se pretind miraculoase și nu sunt frecventate decât de 3, 4, 5 oameni. Dar mergi ca la tarabă să te vindeci, dar nu o să vindecă nimeni. E, vezi tu, când Anticrist va veni, să știi, chiar va face minuni. Așa îi va amăgi pe oameni. Ca și faraon, nu? Exact, ca și faraon, exact, că atunci se făceau minuni. Avea și el a lui care făceau minuni. Fii atent, apropo de lucrul acesta, eu cred că există darul minunilor. Eu cred că există darul vorbirii. Eu cred că există darul prorociei. Sigur. Dar vă rog să fiți foarte atenți, iubiții mei. Eu nu sunt un cesaționist. Sunt baptist, dar nu neg aceste daruri. Totuși, să știți că mulți amăgitori vor veni și vor amăgi pe mulți exact prin astfel de daruri pretinse. Se vor preface că vorbesc în limbi, se vor preface că vorbesc, că fac minuni și poate Satan va lucra prin ei. A nu se înțelege că negăm darurile autentice. Sunt oameni care folosesc aceste daruri în cel mai autentic mod posibil, sub inspirația divină și a Duhului Sfânt. Dar nu toți sunt așa. Să nu fiți creduli. Să nu fiți creduri, că nu toți sunt așa. Sunt mulți oameni rău intenționați, să știți. Și știți cum îi demonstrați după faptele lor. Uitați-vă ce produc. Uitați-vă ce produc și atunci veți fi oameni care au garanția că ei produc ceva bun. Dar, în fine, să merg mai departe pentru că vreau să le las oamenilor timp să întrebe. Dacă ne uităm în semnul al cincelea, că am zis că vă dau 7, da? Al cincelea semn este că va fi un blasfemiator. El va spune nume de hulă la adresa lui Dumnezeu. Daniel 7:8 vă spune asta, Apocalipsa 13:5, că rostea vorbe mari și hule, hule împotriva lui Dumnezeu, îi hulea numele. Și culmea, fii atent, a început să-i hulească, Apocalipsa 13:6. Aici mulți nu văd un detaliu crucial. Hulea numele și cortul lui Dumnezeu, al dumnezeirii este acolo, Teos, și a celor care locuiesc în cer. Cine sunt aceștia? Îngerii nu pot fi huliți. Păcatul hulei nu poate fi împotriva îngerilor. Numai Dumnezeu poate fi hulit. Și uite, mai sunt niște locuitori care sunt în cer. Cine sunt aceștia? Fiii și fiicele de Dumnezeu, biserica lui. Vedeți unde sunt? Doar un argument. Gândiți-vă cu mare atenție, cei care credeți că în timpul ăsta biserica va fi pe pământ.
Uite că erau în cer. Cei ce locuiesc în cer. Îi hulea. Repet, e vorba de un păcat de hulă. Hula nu poate fi decât împotriva cui? A Dumnezeirii, a Duhului Sfânt. Trebuie ca cei care locuiesc în cer să fie adoptați în Dumnezeire. Păi nu ne zice Galateni 6 că noi am fost înfiați? Păi când suntem înfiați, suntem fiii lui Dumnezeu, fiicele lui Dumnezeu. Și când vom ajunge sus, El ne va huli și pe noi, pentru că acolo nu vom mai fi ca aici, materie păcătoasă, ci acolo vom intra într-o stare pură a sfințeniei. Ne va huli și pe noi. Apropo, uite, să explice alții porțiunea asta. Poate că nu o explic eu clar, poate că n-am înțeles-o, poate că sunt un incompetent. Dar să vină să ne explice ceilalți. Apocalipsa 13 cu 6. Poate ne-or face să înțelegem mai clar. În fine, semnul al șaselea, penultimul. Anticristul va fi, așa cum am spus, un lider economic și religios. Apocalipsa 17 ne spune că toți împărații pământului îi vor da puterea lor, îi vor da autoritatea lor și el va domni. Satan îi va da puterea lui. Apocalipsa 13 ne spune că au început chiar să îi se închine. Închinarea asta înseamnă worship. De ce eu vă tot atrag atenția? Aveți grijă cum vă închinați lui Dumnezeu în biserici. Pentru că fără să ne dăm seama, noi facem pas cu pas pregătirea lumii, pregătirea populației. Oamenii care se uită de la noi de afară, în bisericile noastre și văd tot felul de lasere pe scenă și văd în timpul închinării că biserica este într-o besnă totală. Apropo, eu n-am înțeles de ce bisericile noastre i-au copiat pe americani exact aici. Mă, și mă uit la niște copii atât de talentați acolo în vestul țării. Nu spun unde, ca să nu se prinde lumea. Măi, sunt atât de talentați, cânt atât de frumos. Dar când îi văd sting luminile pe acolo prin biserică, luminează doar scena, ce vor să obțină? Nu, ei nu-și dau seama, dar încet, uite, inoculează oamenilor ideea că așa se face. Și să știți că Satan va profita și va amăgi exact cu lucrurile astea. Va arăta că există o apropiere între ce se întâmplă în lume la discotecă, la concerte și în biserică. Și zice, uite că e la fel, mergeți așa. În fine, ultimul semn este că Anticrist îi va omorâ pe cei doi martori. Eu cred că acolo este vorba de Moise și Ilie, pentru că cei doi martori nu vor veni pentru neamuri, ei vor veni pentru Israel. Și tot ceea ce l-a interesat pe Israel de la începutul istoriei sale și până la sfârșit a fost legea mozaică, Moise, Moșe, reprezentantul care i-a născut, de fapt, pe ei, prin legea lui, și prorocul cu cea mai mare faimă, Ilie. Ei chiar l-au cerut. Vă aduceți aminte când Domnul Iisus era răstignit? Ziceau, cheamă pe Ilie, lăsați-l să vedem dacă vine. Mă rog, dar este credința mea. Sunt teologi care spun că acolo este Enoch și așa mai departe. Eu îi respect pe toți și le respect opiniile. Părerea mea personală este că este Moise și Ilie. Dacă vă uitați la semnele descris în Apocalipsa, pentru că ei, în Apocalipsa 11, în speță, ei vor face niște semne și minuni, veți vedea că sunt sincronizate perfect cu exact ceea ce ne-a prezentat Moise în timpul venirii sale și mai ales în fața lui Faraon și tot ceea ce a făcut Ilie. Veți vedea semnele pe care el le-a făcut împotriva Baalilor și așa mai departe, dar prorocilor lui Izabela și așa mai departe. Dar, mă rog, vedeți așadar, v-am pus la dispoziție 7 semne care îl identifică pe Anticrist. Dacă sunteți atenți, nici unul dintre acestea nu este încă prezent. Dar prezent cu certitudine. Asta înseamnă că Anticristul nu este încă pe pământ. Dacă Anticristul nu este încă pe pământ, și noi știm că nu este pe pământ pentru că este încă biserica aici, nu poate să înceapă semnul fiare. N-a început și nu poate să înceapă semnul fiare. Aviz celor care cred că deja a început însemnarea cu 666. Asta nu înseamnă însă, și vă rog să mă înțelegeți, că microciparea nu poate fi un candidat bun pentru 666. Că s-ar putea acolo să nu se mai întipărească datele personale ale noastre, ci să fie înseriate datele Anticristului. Am însă un semn de întrebare la conceptul grecesc caragma, care înseamnă că el va fi scrijelit, va fi însemnat ca o ștanțare, ca o stigmatizare, ca o ștampilă.
El va veni ca o ștampilă, nu ca ceva sub piele. Dar, mă rog, rămâne să ne gândim. Eu vă recomand însă, pentru că nu am încă certitudinea că acesta este semnul fiarei oricum. Și dacă va veni mâine, să nu-l faceți. Chiar dacă nu e anticristul pe pământ încă. Să nu-l faceți. Pentru că sunt ferm convins că tot ceea ce face societatea de astăzi este ca să le împingă pe om și să inoculeze ideea și să îi obișnuiască conștiința că este bine și așa. Iubiții mei, nu ne ajută cu nimic. Oamenii țineau banii la ciorap pe vremuri și au trăit. Argumente de genul acesta că nu ne mai pierdem portofelul, că avem toate documentele aici puse în mână, să-mi fie cu iertare. Eu prefer să le țin în sertar și să le păstrez și să mă mai uit și la ele așa dintr-o dată. Uite, îmi place, am un pașaport britanic așa frumos. Fiecare pagină are alte embleme și așa mă mai uit la el câteodată. Mie îmi place să mă uit la pașaport, nu vreau să-l am în mână. Înțelegeți voi ce vă spun. Dumnezeu să vă binecuvânteze. O să vă las să puneți întrebări. Am vrut special să termin într-o oră ca să puneți voi întrebări și să vă răspund. Să știți însă înainte să întrebați că noua ordine mondială a început, este declarată oficial. Aviz celor care credeți în tot felul de proroci care, cu tot respectul, pentru că merită respectul acesta de oameni, dar se bazează pe vise, se bazează pe prorocii, se bazează pe nu știu ce informații pe care le primesc ei prin canale alternative, pe care sau la care se cuplează prin antene speciale. Iubiții mei, Biblia este fermă și este clară. Și nu doar că e clară, s-a împlinit în așa fel că îi s-a dat declarație. Duceți-vă dacă nu credeți asta și întrebați-l pe domnul președinte Biden de ce a declarat că a început deja noua ordine mondială. Faptul că a început noua ordine mondială, faptul că ni se cere acum ca și recomandare să ne microcipăm, poi mâine o să ni se ceară, deja o să devină obligatoriu. Că ai văzut tu cum funcționează, apropo, Uniunea Europeană a recomandat că fiecare stat din Uniunea Europeană să facă 15% economie la gaz. N-a obligat, a recomandat. Și ai văzut că recomandarea s-a transformat într-o obligație instantanee. Poporul român a fost primul dintre statele europene ca de obicei. Regula de 15. Și ar trebui întrebat domnul prim-ministru, domnule, dar n-a fost o recomandare, n-a fost o obligație. De ce ați făcut o obligație? E, mai în glumă, mai în serios, așa funcționează lucrurile. Ce este astăzi ca recomandare? Dacă nu credeți chestiunea asta cu microciparea, citiți documentația că e publică, iubiții mei. Nu se mai ferește nimeni. Știi care e spaima mea cea mai mare, Ciprian? Eu știu că biserica va fi răpită, apropo, la cer înainte de necazul cel mare, dar spaima mea este că din biserica Domnului se vor pierde mulți. Până atunci. Până atunci. Se vor pierde pentru că vor merge după dorul Levi, așa cum spunea Tudor Gheorghe, celebru compozitor și interpret Tudor Gheorghe. Am avut onoarea să-l cunosc, am bătrânit, l-am cunoscut mai tânăr. Un om fantastic. Și când vorbește la televizor și când vorbește așa cu tine pe stradă. Și el spunea de dorul Leli. E, auzi, mulți se vor pierde. Eu vă rog pe voi, aveți discernământ, iubiții mei. Cercetați toate lucrurile. Și nu doar lucrurile care le auziți din știri. Înainte de toate, tot ce auziți de la Antonie, tot ce auziți de la pastorul X, Y, Z. Nu-mi permit, din respect pentru domniile lor, să le dau numele. Dar, în primul rând, pe mine, puneți-mă pe lupa, sub lupa analizei și cu capul pe buturug. Și dacă ați găsit compromis în informație, dacă ați găsit compromis în viața mea, dacă vedeți că vă spun una și eu fac alta, dacă ați văzut că eu vorbesc de sfințenie și eu trăiesc o viață duplicitară, sunt bețiv, curvar și așa mai departe, nu mai ascultați. Iubiții mei, uite, vă dau exemplu pe mine, nu mai vorbesc de nimeni altcineva, pentru că e vremea amăgirii. Să știți că mulți, asta este spaima mea cea mai mare, că mulți dintre ai noștri, care deja îl cunosc pe Domnul Iisus, vor renunța de bunăvoie și nesilis de mine. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Vă aștept întrebările și uite, ca să vă răspund, sora Silvia, prima întrebare și apoi îi las pe prietenul meu Ciprian să-mi pună întrebările. Va veni vremea când va veni și domnul Amir Tsavrati, da? Doctorul Amir Tsavrati, i-am zis doctor. E o promisiune mai veche, o să vină și dumneavoastră. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Vă aștept cu întrebări.
Da, am și ales destul de multe întrebări și cu siguranță vor mai veni și pe parcurs. Dacă ești pentru prima oară pe canalul nostru Vocea Creștinului, nu uita să apeși butonul roșu, abonează-te și clopoțelul și vei fi informat de fiecare dată când intrăm seara cu invitații noștri, special frați păstorii, învățătorii, evangheliști și așa mai departe. Dacă ești pentru prima oară, apasă butonul abonează-te și vei fi în comunitatea noastră. Doar așa poți să comunici cu noi și să pui întrebări. În afara abonării nu poți să faci acest lucru. Deci este o clauză doar a celor care sunt în comunitatea Vocea Creștinilor. Mergem mai departe, orice distribuire, orice comentariu ne ajută să mergem mai departe. Prima întrebare vine de la Johan Petrus. Fraților, ce ne poate spune fratele Florin despre introducerea banilor digitali? Mulțumesc, Domnul să vă binecuvânteze. Banii digitali, și cred că am mai răspuns de multe ori la această întrebare. Dacă mergeți înapoi în timp, 3 ani, 4 ani, deja în urmă, am avut un ciclu de predici numite Apusul Istoriei. Ascultați cu atenție, ca să vedeți că eu nu mă joc cu vorbele. Acum 4 ani v-am răspuns exact la aceste întrebări. V-am spus despre microcipare, v-am spus despre bani electronici, v-am spus despre rețelele de sateliți pe care le creează sistemul american printr-un interpus numit Elon Musk. Elon Musk nu face nume propriu, el este păpușa noi ordin mondial în momentul acesta. Prin cele două sisteme pe care le propulsează, Starlink, acei sateliți puși în orbită, și Neuralink, care vorbește despre introducerea inteligenței artificiale în lumea la scară largă și conectarea creierului uman prin... Vedeți că el explică acolo o sumedenie de... Nu vreau să stabilez. Dacă vreți să discutăm despre Starlink și Neuralink, uite-vă într-o altă emisiune. Pe scurt așadar, deși am discutat despre aceste lucruri, sunt fericit să vă mai răspund o dată. Banii virtuali sunt doar un precursor al noului sistem monetar mondial, în care, vă spun ce v-am spus și vă mai repet, fiecare individ de pe această planetă va fi sistemul monetar. Fiecare individ va primi o valoare adăugată, mai mare sau mai mică, în funcție de performanța pe care o are, de notorietatea pe care o are, de rezultatele sale, de cât de ascultător este de guvern. Fiecare dintre noi vom fi un ceea ce englezii numesc un currency. Vom avea un cod unic, un sistem de... Nu, hai să nu mai spun vom avea, că noi nu vom mai fi pe aici. Pocăiții adevărați, autentici, biserica, nu va mai fi pe aici. Dar cei care vor rămâne vor avea o serie unică, va fi un ban unic. Fiecare individ va fi propriul lui ban. Tot ce vedeți însă că se întâmplă acum cu criptomonedele, cu sistemul acesta de bani virtuali, cu portofelele virtuale, sunt sisteme de acomodare în psihologia socială, în sociologie. Noi știm că societatea este formată din indivizi care sunt extrem, extrem de greu de condus, extrem de greu de strunit. Ați văzut și voi, până și într-o familie e greu să te hotărăști între tată, mamă și cei trei copii ce mașină să cumpărăm. Dapoi într-un oraș, dapoi într-o țară, dapoi pe întreg pământul, acolo unde va fi un singur domnitor. Și atunci, pentru a controla și a convinge oamenii, pașii aceștia trebuie să fie pași răzleți. Trebuie să fie fin puși în practică, astfel încât mintea omului să se acomodeze. Păi voi credeți că dacă eu aș avea posibilitatea, așa utopic vorbind, să mă duc înapoi în timp acum, 40 de ani. Da, eram copil pe atunci, acum 40 de ani. Dar știu cum funcționau lucrurile. Păi dacă aș merge acum 40 de ani și aș spune, uite, am venit din viitor, ia uite, vă arăt niște poze cu ce se întâmplă. Ia uite cum se discută cu telefoanele. Ia uite cum se discută să ni se pună niște microchipuri în mână. Ia uitați-vă cum avem... Păi frații și surorile li s-ar scula părul în cap, ar zice, a venit, vine anticristul, pocăiți-vă, pocăiți-vă. De aceea vă spun, toți aceștia sunt pași mici care ne apropie de intrarea în scena anticristului. Cu atât mai mult răpirea bisericii va fi.
este ceva care nu pot să spun decât că îl cataloghez ca fiind iminent. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Ne scrie Marius Bosincianu, Italia, premierul Mario Draghi, a declarat în Parlament până în anul 2026 vrea să digitalizeze totul în societate, inclusiv microciparea populației. O remarcă de la Marius. Anii aceștia sunt tot soiul de targeturi pe care guvernele și le stabilesc la nivel local. Și vorbesc local, vorbesc de România, vorbesc de Germania, vorbesc de Austria și așa mai departe. Davos a dat o recomandare ca până în anul 2035 să se facă lucrul acesta. Interesant acest lucru. Vă rog să nu uitați. Am avut o succesiune de emisiuni despre cele 120 de jubilee. Am discutat împreună cu prietenul nostru, fratele Iacob Bergheanu, un om deosebit la rândul, la Credo TV. Și acolo a fost prima dată când am adus ideea anului 2035, având în vedere un calcul al rabinilor care spuneau că cele 120 de jubilee despre care se vorbește în Geneza capitolul 6 în românește este subtitlul Omul nu, Duhul meu nu va rămâne în om decât 120 de ani. Era clar că nu era vorba despre viața unui om, pentru că de atunci, de la Geneza 6, oamenii au trăit mult mai mult. Da? Adam a trăit încă câteva, da? Și oamenii trăiau mult. Dar însuși noi a trăit mai mult. Când vorbim despre 120 de jubilei acolo, noi am făcut, mă rog, niște calcule la nivelul acesta rabinic. Sunt niște teorii rabinice care spun că ei, cele 120 de jubilee se finalizează undeva în jurul anului 2030-2035. A nu se înțelege că eu fac setez date, că mulți mi-au decupat, au făcut decupaje din aceste clipuri și au zis: ia uite ce spune Antonie, că vine sfârșitul lumii în 2035. Nu spun asta, că n-am de unde să știu eu când vine sfârșitul. Sunt doar un simplu om muritor, un copil de om simplu, un om simplu, și Biblia spune că nimeni nu poate să știe când va veni. Dar când văd că a început să ningă afară, păi nu e clar că vine Crăciunul cât de curând sau că vine anul nou. Nu? E clar. Nu pot să spun că vine 23 august. Pentru aceia care mai știți ce a fost la 23 august, da. Da. Ovidiu Ciobanu: frate Florin, spuneați cândva că ieșirea Marii Britanii din UE are o semnificație biblică. La ce vă refereați? Și o altă întrebare a mea: cum e cu doamna Liz Truss, noua prim-ministră a Marii Britanii? Lucrurile cu Marea Britanie vor intra și ele în linie dreaptă. Marea Britanie a ieșit și n-a ieșit din Uniunea Europeană. Că știți voi cum e. Uniunea Europeană a fost inventată. Tot aici, lângă noi. Da, nu, dar a fost inventată de Marea Britanie, da, și cu ceilalți. Sigur. Ea va reintra. Este tot partenerul strategic al Europei și Anticrist nu va putea să intre pe pământ fără ca Marea Britanie să fie parte din Uniunea Europeană. În mod total. Cel puțin partea de sud. Pentru că atunci când Anticrist va veni pe pământ, fostul Imperiu Roman trebuie să fie complet. Și ea era parte, a fost parte din Imperiul Roman. Există însă acele corăbii care vor veni din ostroavele Tarsisului în vremea Magedei, a Armagedonului. Unii oameni consideră că ele sunt venite din America, care este o extensie a Marii Britanii. Statele Unite ale Americii în momentul acesta sunt practic o Anglia nouă, aș putea spune, noua Anglia, Anglia cea nouă, Anglia mai tânără. Orașul Boston nu s-a numit Boston pentru că s-au gândit unii cum să-l numim. S-a numit Boston pentru că există aici Boston, în Britania. New York-ul s-a numit New York pentru că există York-ul de aici. Londra de acolo este pentru că există Londra de aici. Înțelegeți voi, da?
Toate lucrurile astea, toate lucrurile astea sunt transplantate. Dar lăsând la o parte, eu cred că ostroavele acelea ale Tarsisului sunt chiar Marea Britanie. Ele vor fi o extensie în momentul în care Anticristul va veni pe pământ. Marea Britanie va fi una dintre extensiile care vor genera autoritatea. Este unul dintre cei 10 împărați care vor da putere fiare, cele 10 coarne. Acum, faptul că Uniunea Europeană va porni la luptă împotriva Israelului și ni se spune că vor veni niște corăbii din ostroavele acestea, care sunt cumva separat de Uniunea Europeană, înțelegem cumva că este vorba aici despre un stat care este și nu este în Uniunea Europeană. Este ca o extensie, este ca asul din mânecă, dacă aș putea spune, e ca acel factor ascuns. Nu la întâmplare ați văzut toate declarațiile și implicațiile pe care le-a avut în Ucraina și nu la întâmplare veți vedea deciziile antisociale cumplite pe care le va lua noul prim-ministru. Și mă opresc aici. Mergem mai departe. Laura Bunia, ce este cu Bitcoin-ul și monedele digitale? S-a dat legea? Ce lege s-a dat? Dacă ai idee. Bitcoin-ul este o monedă descentralizată. Diferența dintre o monedă descentralizată și o monedă centralizată, hai să spun în așa fel încât să nu folosim limbaj academic ca să nu fie înțeles de oameni. Pe înțelesul tuturor, un leu, ca să fie leu, el trebuie să fie reglementat de Banca Națională a României. Este o monedă națională. Lira sterlină, poundul britanic, așadar, ca să fie liră sterlină, el trebuie reglementat de Banca Angliei, Bank of England. Când vorbim despre monede descentralizate, noi vorbim despre transferuri și tranzacții directe dintre indivizi, fără ca ele să fie trecute prin centralizarea băncilor naționale, reglementate, așadar impozitate și așa mai departe. Bitcoin este o astfel de monedă. Este tot un pas incipient pentru ceea ce se va întâmpla în lume. Sunt oameni care fac astfel de tranzacții financiare cu Bitcoin și așa mai departe, dar nu recomand oamenilor care nu au cunoștințe financiare să intre acolo, că își vor pierde toți banii. M-a mai întrebat cineva, e bine să folosim criptomonede? Nu sunt ilegale, puteți să le folosiți, dar vedeți, nu cumva să rămâneți cu portofelul gol. Că acolo sunt foarte mulți oameni care știu să folosească aceste lucruri și s-ar putea să vă lase cu buza umflată. Dar, prin definiția lui, Bitcoin-ul se va centraliza și el, să știți. Va ajunge să dispară. Bitcoin-ul va dispărea. Știu că o să vă șocheze pe mulți dintre cei care probabil aveți și folosiți. El va dispărea așa cum va dispărea și lira sterlină, așa cum va dispărea și leul românesc, pentru că totul se va duce într-un nou sistem financiar care, în care nu vom mai avea monedă de schimb, în care noi ne vom schimba pe noi înșine. Vom negocia direct prin noi înșine. Este un sistem care nu va mai permite nici centralizare, nici decentralizare. Nu va mai funcționa așa cum funcționează în momentul acesta sistemul fiat. Va fi un model totalmente controlabil de către o singură autoritate. Nu vei mai putea să falsifici, nu vei mai putea să faci manevre, nu vei mai putea să spui că nu ți-ai plătit impozitul, că se va deduce automat din tine. Repet, din tine însuți. Vă salut cu respect din Franța. Am o întrebare pentru domnul Antonie. Care este poziția dumnealui față de sionism și reprezentanții lui? Vă mulțumesc anticipat. Mișcarea sionistă este mișcarea care este responsabilă cu reînființarea statului evreu. Sionist, Sion înseamnă cei care... Sion este numele vechi al Ierusalimului de astăzi. De fapt, era numele... aș spune eu nickname-ul, numele mic al Ierusalimului, da? Ierusalim înseamnă orașul păcii și el mai purta numele de Sion, da? Așa i-a pus numele David, i-a plăcut
el a, de fapt nu i-a pus, i-a popularizat numele acesta. Mișcarea sionistă este o grupare veche care a militat de la înființarea ei pentru reformarea statului evreu. Bunicii mei, străbunicii mei au primit informația ca să plece către Israel cu mult înainte să se reînființeze statul evreu. Ei au început să-și informeze cetățenii de pe la 1800, dar așteptau momentul propice. Și ei au început să migreze, evreii au început să migreze. Ai mei au venit pe filiera Germania și partea asta și au rămas cantonați în România. Alții au mers pe partea Ucrainei de astăzi, alții au mers pe partea Spaniei, pe sud. Ei au fost cantonați foarte mulți dintre ei în Bulgaria și, mă rog, în Grecia. Ideea este că acești sioniști au devenit foarte puternici între timp. În momentul acesta sunt liderii lumii. Mișcarea sionistă este cea care conduce această lume, care are în mâna sa toate resursele financiare, care are în mâna sa cartelurile bancare, care are în mâna sa ceea ce se numește în cultura de specialitate toate asseturile economice de mare anvergură. Rezerva Federală Americană, de exemplu, este în mâna mișcării sioniste. Atât vă pot spune deocamdată. O întrebare, de fapt, de la Lazar ne cere să fiți mai explicit în legătura cu plata din tine, adică tu ești o plată, o monedă virtuală. Fiecare dintre noi vom avea alocată o anumită valoare. Fiecare dintre cei care vor fi aici pe pământ, să nu spun dintre noi, că eu nu cred că cu nicio mică părticică din ființa mea că vom mai fi pe aici. Da? Și Tiberiu, deci, zice, va fi ca în China, unde oamenii au valoare proprie. Da. Va fi mai rău decât în China. Va fi mai rău decât în China. Va fi un sistem în care tu vei genera un credit pentru tine. Uitați-vă că sunt documente cu planurile care să fac iubiții mei. Tu vei genera un credit pentru tine însuți prin muncă în folosul comunității, prin serviciul tău. Tu vei avea o valoare prin tine însuți, prin felul în care te comporți în societate, prin felul în care vei adula pe anticrist. Înțelegeți voi? Ce va însemna? Că vei ajunge să mori de foame dacă nu mai ai credit. Pentru că nimeni nu-ți va putea da credit pe sub mână. Nu vei putea să te duci la vecinul și să zici: dă-mi și mie niște credit, că mi s-a terminat. Vei mori de foame. Da, va fi un schimb așa de: tu îmi dai lapte, eu îți dau ouă și uite așa, la țară. Oamenii vor fi îndobitociți atunci. Dacă te uiți în modul în care Apocalipsa descrie ce se va întâmpla în timpul necazului cel mare, se vor mânca unii pe alții și îl vor blama pe Dumnezeu. Va fi foamete, va fi o căldură care îi va toropi, râurile vor seca, mările își vor pierde peștii, zilele vor fi cum n-au fost niciodată și nopțile mai rele decât au sperat. Dacă v-ați gândit vreodată la un coșmar, amplificați-l de 100 de ori și să știți că n-ați ajuns nici măcar la un fragment din ceea ce va fi în timpul necazului cel mare. Citiți cartea Apocalipsa și veți vedea că pe pământ vor mișuna demonii. Voi înțelegeți ce vă spun eu aici? Nouă ne e greu să credem. Avem senzația că ne uităm la desene animate și credem că va fi ca acum. Vor mișuna demonii. Va fi un sistem mapat și proiectat în așa fel încât să acomodeze oamenii și demonii să stea împreună. Eu vă urez succes celor care veți fi pe aici. Nici nu vreau să mă gândesc cum va fi. De la Adi, frate Antonie, aduc o întrebare legată de domeniul psihologiei maselor. Dacă, să zic așa, abonamentul la vaccinare nu facilitează prepararea psihologică a individului pentru a accepta microchipul? Păi asta face. V-am spus, microchiparea aceasta este unul dintre candidații pentru 666. Nu pot spune în momentul acesta cu certitudine că este 666,
nu am cum să spun că este 666, pentru că v-am dat detaliile, dar asta nu înseamnă că nu va fi. Asta nu înseamnă că nu există un potențial aici. În același timp, este clar că tot ceea ce se încearcă prin vaccinare, care a trecut de parametrii medicali, acum dintr-o dată iată că, vedeți, vor profita de încă un virus care va mai apărea. Încă un virus care va mai apărea. Să știți că omenirea a fost luată prin surprindere de coronavirus, dar să nu vă surprindă că de aici înainte vor apărea mici pui de alți virus care vor apărea peste noapte și alte sisteme. Pentru că, vedeți voi, sistemul acesta sociopolitic are un nărav, așa zice, face năravul repede. S-a învățat cum să controleze și să apară tot mai des. Sunt sisteme care pregătesc lumea exact pentru asta. Exact asta de lucru. Oamenii sunt obișnuiți ca încet, încet, când va veni microciparea, anii care urmează, să zică, da, domne, că nu e nimic rău în asta. Să nu o faceți, eu vă spun de acum. Să nu o faceți. Chiar dacă nu este încă anticristul pe pământ, chiar dacă nu putem spune cu certitudine că nu este semnul fiarei, chiar dacă nu va fi ăsta semnul fiarei, să nu o faceți. Și cred că am zis clar. Așa e. Cred că semnul este acela că nu poți vinde sau cumpăra. Deci, dacă nu poți vinde sau cumpăra, e clar, ne scrie Ovidiu Irimiciuc. Acum, noi deja cumva mergem înspre direcția aceea, că dacă nu mai avem un cont în bancă sau dacă nu lucrăm, dacă nu avem asigurare sau chiar un ID aici pe calculator, deja ce am observat și la Apple, dar și la Microsoft, e că dacă nu-ți faci un ID, cu greu mai poți accesa orice calculator, orice internet din lumea asta. Ciprian, dacă îmi permiți, eu vreau să observat-o la mine. Adică vreau cumva ca oamenii să înțeleagă că noi avem tendința să facem o eroare de logică când ne uităm spre viitor. Pentru că avem tendința să ne uităm la neroziile care se vor întâmpla pe pământul acesta prin lentilele prezentului de acum. Și să încercăm să suprapunem realitatea noastră cu ce va fi atunci. Nu e așa, iubiții mei. Acum 40 de ani, eu eram copil. Și să existau acele reviste de știință și tehnică. Nu știu dacă voi vă aduceți aminte, cei care sunteți un pic mai în vârstă. Reviste de știință și tehnică. Și se făceau tot soiul de propuneri și de așa, idei din acestea năstrușnice, cum va fi, vom popula planete. Se vorbea și despre inteligența artificială. Și întotdeauna inteligența artificială a fost vizualizată sub forma unui robot care arăta ca un om, care mergea, care avea mâini, care avea picioare. Pentru că noi încercam să ne uităm la realitatea din viitor prin realitatea noastră de atunci. Uite că am ajuns în vremurile în care inteligența artificială este de jur împrejurul nostru, numai că nu are formă de robot cu mâini și picioare. Este într-un telefon, este într-o mașină de spălat care îți dă telefon și îți spune, vezi că am terminat de spălat. Este într-un dozator de cafea care îl programezi de la serviciu, vezi că vin acasă, făm cafeaua sau făm ceai. Este într-un sistem de televizor care are Alexa prin el pe acolo. Ah, uite, nu trebuie să spun numele ăsta, dar l-am zis. Vrei să nu te întrebe ceva acum. Da. Vii acolo și spui, vezi că am nevoie de nu știu ce și îți arată și harta pe unde să te duci. Vezi, acum 40 de ani noi le vedeam diferit. Noi credeam că inteligența o să arate ca un inteligența artificială ca un roboțel din ăsta cu mâini, cu picioare. Uite că a fost diferită. De aceea nu vă mai uitați la viitor prin ochii și lentilele spectrului de astăzi, prin ceea ce vedem noi astăzi, pentru că va fi crunt ce va fi în viitor. Vedeți că scrie Apocalipsa. Ați văzut? Acolo vorbește despre lăcuste cu cioc de fier. Au fost oameni care ziceau, domnule, aici cred că e vorba de avioane. Ai vorba de elicoptere. Scorpioni care vor înțepa. Nu, iubiții mei, chiar așa va fi. Vor fi demoni, aia sunt demoni care au ieșit din adânc. Care au toate formele. Exact așa.
Nu e vorba de avioane și de elicoptere și de tancuri. Noi încercăm să ne imaginăm și noi. Doamne, wow, cum va fi? Omul ăsta, repet ce vă spun, Ioan când a văzut lucrurile alea, le-a văzut cum arată. Și nu ne-a zis, o, am văzut o... Putea să spun, am văzut ceva mergând pe cer din fier. Chiar vor fi demoni care vor urma pe aici. Nu vă recomand să vă așteptați partea asta. Dumnezeu să vă binecuvânteze cu înțelepciune, să vă doriți în fiecare zi răpirea și nu necazul cel mare. De la Bud Ion, frate Florin, Matei 24:15 spune că atunci când vom vedea urăciunea pustirii așezată în locul sfânt, înseamnă că noi, biserica, vom vedea acest lucru, ori face referire la poporul evreu. Păi uitați-vă că este scris. Domnul Iisus Hristos în Matei 24 vorbește specific pentru evrei. În Luca 21 sunt două texte. Ascultați-mă ce vă spun. Sunt două texte care inoculează. Unii oameni zic că e același discurs, e aceeași discuție. Veți vedea că sunt termeni diferiți. Unul spune atunci va fi, atunci va fi. Altul spune înainte de, înainte de. Citiți Daniel capitolul 12 și să vedeți că în Daniel capitolul 12 se folosește o frazeologie care vă explică exact despre cine vorbește Domnul Iisus Hristos în Matei 24. Și este clar că vorbește poporului evreu, pentru că este scris, citez, în vremea aceea se va scula marele voievod Mihail, ocrotitorul copiilor poporului tău. Păi de unde era Daniel? Era din Israel. Aceasta va fi o vreme de strâmtorare, cum n-a mai fost de când sunt neamurile și până la vremea aceea, dar în vremea aceea poporul tău va fi mântuit. Și anume, oricine va fi scris în carte. Să-mi spună și mie cei care cred că cei care vin din necazul cel mare sunt români sau sunt nemți sau sunt americani. Păi scrie că poporul tău va fi mântuit. Vedeți că vă și spune cine vor fi cei care vor mai fi mântuiți atunci. Dar mă rog, sunt unii oameni care preferă să citească doar fragmente, deci fragmente de acord. Este vorba despre, dragul meu ascultător, despre poporul evreu și doar despre poporul evreu. Biserica nu va mai fi aici. La vremea aceea, biserica nu va mai fi aici. Citiți 2 Tesaloniceni, capitolul 2, acolo lucrurile sunt ferme și sunt clar scrise. Că anticrist nu poate să vină pe acest pământ decât în momentul în care cel ce stă în calea lui, împotriva lui, în momentul acesta, nu va fi dat la o parte. Acela care stă în calea anticristului este Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care este sufletul bisericii. Biserica e ca un trup. Un trup care în momentul în care sufletul nu va mai fi aici, trupul trebuie să pleacă și să plece și el. Că nu poate să rămână biserica aici și Duhul să fie luat. Mă înțelegeți voi? Cei care vor rămâne pe pământ și care au avut șansa să se pocăiască și nu s-au pocăit, nu vor crede. Nu vă amăgiți, lasă că dacă eu văd biserica răpită și mă pocăiesc atunci. Să nu vă amăgiți singur, pentru că este scris, toți vor crede. Nu unii, nu o parte, toți vor crede o minciună. O minciună. Vor crede minciuna anticristului. Îl vor crede Dumnezeu. Ne întreabă Natasha, ne pot obliga cu microciparea? Deocamdată nu. Deocamdată este doar o recomandare. Dar, din nefericire, recomandările vor deveni obligații în curând. De aceea, grăbiți-vă să vă mântuiți sufletele. Cum să le mântuiți? Prin credința în Domnul Iisus Hristos. Pentru că dacă obligativitatea microcipării e la colț, cât de curând va intra pe ușa noastră? Asta înseamnă că biserica e aproape complet. Va fi răpită la cer. Pregătiți-vă, iubiții mei, că nu mai mult. E aproape. Ce părere aveți, da, de la Flavius, ce părere aveți că unii interpretează semnul fiare ca fiind un lucru simbolic, în sensul că fruntea reprezintă ceea ce gândim noi și ce putem să primim în loc, în viață și în mână, ca să trăim ce gândim? Eu mi-am făcut un obicei în a vă spune cât de mult îi cinstesc pe oameni. Toți merită respectul, toți merită cinstea noastră, dar
Eu vă recomand, e recomandarea mea, dacă vreți să o preluați, preluați-o, dacă nu, puneți-o în coșuleță de gunoi. Feriți-vă de oamenii care vorbesc ceea ce nu știu. Păi dacă acolo spune niște termeni atât de... Oamenii aia nu cunosc greacă, nu cunosc ebraică, nu cunosc înțelesurile. Caragma nu este un termen simbolic. Limba grecească este atât de precisă încât nu te poți juca cu ea. Acolo nu spune ca și cum ar fi, ca și cum ar fi. Că așa vorbea Domnul Iisus Hristos. Ca un pom să din lângă un izvor de apă. Ca un. Adică făcea o analogie. Tu știi că el face o analogie. Precum un. Dar aici termenul este clar. Va face karama. Karama înseamnă efectiv că vei avea ceva însemnat pe mână, ceva însemnat pe frunte. Nu se folosește un simbol. Aceștia sunt oameni care, cel mai sigur, nu cunosc Biblia. Toți aceștia care vă spun astfel de lucruri, sunt ferm convins că nu o știu. Chiar dacă ei se prezintă vouă ca și cum o știu, puneți-i în fața mea. Aduceți-mi unul dintre ei să discut cu el. Să vedeți că nu vor să vină. Și știți de ce nu vor să vină? Pentru că nu au argumente. Argumentele ei le folosesc așa, pe la colțul blocului, în grupulețe mici, ca să-i sperie pe oameni sau ca să vândă iluzii. Nu vă mai luați după ei. Biblia este atât de specifică și de clară încât nu te poți juca cu ea. Uitați-vă la roadele lor, repet. Am tot respectul pentru toți oamenii, dar nu mă pot face că nu văd. Unul dintre cei care a promovat în lung și în lat unele lucruri aberant de eronate. Nici nu știu cum să exprim. A venit și a făcut notorietate, publicitate, a ajuns o firmă puternică acum politic și gata. I-au trecut gărgăunii cu conspirațiile. Aveți grijă pe cine ascultați, iubiții mei, că să joacă cu sentimentele voastre. Uitați-vă la roadele lor. Dacă le păsă atât de mult de voi, de ce nu mai ies acolo public să mai spună nimic? Sau de ce sunt mereu post-factum? Ați auzit de prorocii post-factum? Cei care prezintă faptele după, prorocii o prezintă după ce s-a întâmplat. Mi-aș fi dorit ca acum 3-4 ani să ne fi spus lucrurile astea. Să ne fi zis că vine COVID. Să ne fi zis că vine, uite, 666. E anunțat. Să ne fi spus că vine microciparea. Să ne fi zis de anul ăsta, 2035, misteriosul an 2035, că nimeni n-a îndrăznit să spună nimic. Ba chiar au îndrăznit să pună mâna pe pietre și să dea în capul ăsta care au zis. Dar mă rog, Dumnezeu să-i binecuvânteze cu sănătate, mai ales spirituală. Amin. Nu uitați să vă abonați dacă sunteți pentru prima oară pe canal, apăsați butonul roșu și veți fi la zi cu tot ceea ce se întâmplă pe canalul Vocea Creștinului. Avem în fiecare seară invitați. Mergem la o întrebare care vine de la Costel Leontică. Pace, frați preaiubiți, noua ordine mondială are recomandări în ce privește religia și în mod specific pentru creștinism. La ce fel de represalii să ne așteptăm? Fiți binecuvântați! La aceleași represalii pe care le-a trăit biserica primară. Vedeți voi, Biblia întotdeauna ne-a prezentat în avans lucrurile. Interesant însă că în planul lui Dumnezeu mereu a fost ca acea curbă a lui Gauss. Sfârșitul va fi ca la început. A fost primul Nimrod, va veni și cel de-al doilea Nimrod. Unul la turnul Babel, altul va veni acum când toate, atunci limbile au fost toate împreunate și alambicate. Acum va fi o limbă unică. Și iată, limba engleză a fost aleasă ca fiind limba unică a acestei lumi. Toți o vorbesc. Prima parte a bisericii a fost în suferință, ca în durerile nașterii. Ultima parte a bisericii va fi ca în durerile nașterii. Vom ajunge în arene, iubiții mei. Vom fi din nou puși în arene. Așteptați-vă că vom fi prigoniți cum n-am fost niciodată în această generație. Când vorbesc despre prigoană, nu înseamnă necazul cel mare. Sunt diferite. Necazul cel mare și
Prigoana sunt lucruri diferite. Dar să știți că biserica, dacă nu va trece prin necazul cel mare, nu spune niciunde că nu va fi prigonită. Ba chiar apostolul Pavel merge cu îndrăzneala până acolo încât să ne spună și să ne spună cu putere că toți, nu unii, nu o parte, toți cei ce voiesc să trăiască cu evlavie în Hristos Iisus vor fi prigoniți. Nu s-ar putea, nu e posibil, vor fi. 2 Timotei 3:12. Dar oamenii înșelători și răi vor merge din rău în mai rău. Vor amăgi pe alții și se vor amăgi pe ei înșiși. Păi vedeți voi de ce nu se pot pocăi oamenii răi. Niciodată, nici în timpul necazului. Cine va rămâne pe pământ să va amăgi pe sine însuși. Așadar, la ce să ne așteptăm, Costel, dragule? La prigoană. Priviți însă, că se vede deja. Ați mai pomenit ca frații să-și dea în cap unii la alții în biserici? Ați mai pomenit atâta invidie și gelozie între noi, oamenii ultimei generații? A fost asta până acum? A fost atâta răutate până acum? A fost atâta gelozie până acum? A fost atâta pismă cum este în vremurile noastre? Nu mai trebuie să vină cei din afară să ne lovească, că ne lovim noi între noi. Dumnezeu să te binecuvânteze. Cristina, dragă frate, anticrist este numit și păstorul cel de nimic. Păstorul de nimic. A cui pastor ar putea fi? Înainte de toate este pastorul lui Israel. El va merge și va face un legământ de pace cu cei mulți, ne spune cartea lui Daniel. Asta înseamnă că va face un legământ de pace cu poporul evreu, pe care îi va amăgi. Zaharia 11, pentru că dumneavoastră de acolo citiți, el ne arată că pe ei îi va amăgi primii și apoi restul lumii. Va ajunge să mănânce din carnea lor, este textul de mai jos. Ce înseamnă asta? Că pe ei îi va lua în colimator. Necazul cel mare îl va aduce pe pământ pentru ca să-i distrugă pe ei, pe Israel. Va fi păstorul lor. Dar restul lumii, care culmea, voi ați remarcat un element de precizie, vă știți că mie îmi place precizia biblică, voi ați remarcat că Apocalipsa capitolul 4 în sus nu se mai folosește titulatura de om, ci de locuitor al pământului. Și acolo unde sunt sfinți, mereu sunt subsidiați poporului evreu, iar restul sunt denumiți locuitori ai pământului. Voi vă aduceți aminte ce a spus Domnul Iisus Hristos prin Duhul Sfânt, prin gura apostolului Pavel, că noi nu mai suntem de aici de pe pământ, că suntem străini și călători pentru că cetățenia noastră este scrisă în ceruri. Noi nu mai suntem locuitori ai pământului. Voi știți cum a tradus Septuaginta Geneza capitolul 6, terminologia de acolo? Gigantes. Acolo unde spune că era uriaș, termenul uriaș, ei l-au scris gigantes. Gigantes nu înseamnă gigant, însemnând așa. Ei erau și mari de statură, dar gigantes prin definiție în limba greacă veche înseamnă pământesc, pământean, gigas însemnând pământ. Gigantes înseamnă locuitor al pământului. Vedeți că termenul acesta, locuitor al pământului, a fost subsidiat Israelului, aș spune, păgânizat, pământului păgânizat, acelora care vor crede și vor rămâne. Israel are și el sfinții lui care vor merge sus, dar cei mai mulți, cei mai mulți se vor pierde. Se vor pierde și dintre ei. Dacă mai sunt întrebări, Ciprian. Da, mai sunt, sigur. De ce îngăduie Dumnezeu toate aceste manifestări ale satanei, semne, minuni, astfel încât să se rătăcească multă lume?
Este scris. Pentru că este un pentru că fantastic de mare. De ce le îngăduie Dumnezeu? Ascultați. 2 Tesaloniceni, vă citesc ca să vedeți că este scris capitolul 2. Pentru că, versetul 12, toți cei ce n-au crezut adevărul, ce au găsit plăcere în nelegiuire, să fie osândiți. Pentru că oamenii nu vor să se pocăiască. De ce Dumnezeu îngăduie? Pentru că trebuie să vină sfârșitul. Nu putem să mergem la infinit, să tot împingem ciclul acesta înainte și înainte și înainte. Iubiții mei, voi știți că două treimi din Biblie vorbesc fie în mod direct, fie în mod indirect despre mânia lui Dumnezeu care stă să se descopere? Veți rămâne șocați. Două treimi din Biblie vorbesc despre asta. Dumnezeu vine să încheie istoria. Că ne place, că nu ne place, că acceptăm, că n-acceptăm. Vine. Cel ce vine va veni și nu va zăbovi. Nu va zăbovi. Cortinele au început să se tragă. Scena istoriei e gata să vadă ultimul act. Dumnezeu să vă binecuvânteze. De la Sergio, Sergio, fratele Sergio, cred că e mai asistent, mă tot roagă să pun această întrebare. Deci, nu se contrazic proverbe 26 cu 4 și proverbe 26 cu 5. Sper că am înțeles bine întrebarea, dar... Îi citim fratelui, am să o citesc eu această întrebare, pentru că, iartă-mă, proverbe 26 cu 4 și proverbe 26 cu 5, vă rog să puneți versetele pentru că să fie fair play pentru toată lumea. Nu răspunde nebunului după nebunia lui, ca să nu semeni și tu cu el, răspunde însă nebunului după nebunia lui, ca să nu se creadă înțelept. Dacă vă uitați atent sau întrebați pe un cunoscător al limbii grecești, acolo se folosesc două forme în expresia ebraică. S-ar traduce în limba română așa și a limbii ebraice, iertați-mă, nu doar a limbii grecești. Nu-i răspunde nebunului în modul în care s-a vorbit el ție. Răspunde-i însă în așa fel încât să nu creadă că totul e la el, să nu se creadă înțelept. Biblia nu spune să taci din gură. Niciodată. Biblia nu spune pui capul în pământ și te faci că... Biblia nu spune să când vezi pe un, să spunem, un rău famat că vine și prorocește în biserică, că vezi o femeie ușoară că vine și să roagă de ceasul morții acolo și începe să prorocească, că vezi un pastor care este un fraudator sau un afemeiat, că nu-ți cere să taci, dar zice să nu-i răspunzi în modul în care o face el. Când vezi pe cineva că te ia la bătaie, nu te apucași tu să le iei la bătaie. Când vezi pe cineva că înjură, nu te apucași tu să înjuri. Trebuie să fii înțelepți ca șerpi și blânzi ca porumbei, aș putea spune. Dumnezeu să te binecuvânteze. Dumnezeu să te binecuvânteze. Amin. Sergiu, cred că ai fost mulțumit sau sper să fii mulțumit de răspuns. Mergem mai departe. Dacă Anticrist nu trăiește de, dacă Anticrist nu trăiește încă printre noi, cum vor ci că toți până în 2035? Haide că ți explic. Nu mai trebuie să fie întrebări. Noi nu spunem că nu trăiește. Iubiții mei, nu faceți confuzie între ceea ce spunem noi și ceea ce poate ați înțeles. Dacă n-am explicat bine, vă mai reexplicăm. Noi spunem că el nu a fost revelat lumii. A revela înseamnă că a fost arătat și a fost recunoscut ca fiind anticristul. Nu înseamnă că poate el e în viață. Poate că el e deja pregătit să fie lansat. Dar nu înseamnă că a fost lansat. Nu spune nimeni aici. Tocmai asta este chestiunea pe care eu vreau și vă tot aduc aminte. Tocmai aici vă atrag atenția. Și anume,
Dacă lucrurile au intrat în linie dreaptă și biserica e gata să fie răpită, înseamnă că anticristul stă și el la ușă. Eu chiar cred că este în spatele scenei, în spatele cortinelor, gata să fie prezentat lumii. Dar nu a fost revelat. Nu putem să spunem ăsta sau ăsta este anticristul, pentru că ați văzut, acolo sunt niște chestiuni fantastice. El nu va putea să intre în scenă în fond și la urma urmei este cel mai mare semn până când biserica nu va fi răpită. Dar nu înseamnă că nu e în viață. Nu spune nimeni că nu e în viață. Dumnezeu să vă binecuvânteze. De la Maine, prin răpire, biserica este deja judecată. Cei ce rămân nu mai au nicio șansă, mă refer la biserică. Cei care nu l-au cunoscut vor putea fi mântuiți, să nu înțelegem greșit. Dacă biserica va fi răpită la cer și din biserică au rămas pe pământul acesta, nu mai au nicio șansă. Pentru că ei nu vor crede în Dumnezeu. Revin, 2 Tesaloniceni, capitolul 2, ne spune că ei vor crede o minciună. Oamenii ăia nu vor crede, nu pentru că nu vor vrea ei să creadă sau își vor pune ambiția, ci pentru că efectiv vor crede într-o minciună. Repet, într-o minciună. Apropo, voi ați văzut cât de ușor ne-am acobondat noi cu telefoanele astea mobile? Ați văzut că cam tot ce facem acum facem cu telefonul, plătim cu telefonul, vorbim cu la telefon, scriem mesaje la telefon, trimitem e-mail-uri la telefon, citim știrile pe telefon. Iubiții mei, ideea pe care Elon Musk a prezentat-o, că nu e, v-am spus, el este o păpușă a păpușarilor din spatele scenei. Dar el a prezentat-o, el a zis-o. Acum 3-4 ani de zile a zis că până în 2030, maxim 2035, el vrea ca toți oamenii Pământului să fie conectați la inteligența artificială prin sistemul lui, Neuralink. Acel implant de electrozi în creierul uman prin care să ne putem conecta wireless cu telefonul cu... Păi voi știți care este și se experimentează. A fost experimentat pe porci, a fost experimentat pe bolnavii care au boli neurodisease, se numesc asta în engleză, nu știu cum să zic în românește, dar înțelegeți voi. Ce este interesant aici e că partea care e cea mai fascinantă este că noi putem, așa zic ei, să descărcăm în memoria noastră organică hard a creierului prin intermediul conectării cu acele aparate direct din memoria soft. Ce înseamnă memorie soft? Așa cum tu ai pe memory stick sau ai în cloud, că așa se numește acum, cloud, da? Ai pozele salvate în cloud, ai muzica salvată în cloud și unde îți trebuie, pe ce computer îți trebuie, te loghezi și să descarci. Păi voi vă dați seama că oamenii aia vor ajunge să li se livreze, așa cum se livrează acum reclamele la telefon. Ai văzut? V-am tot dat exemplul ăsta. Dacă soțul și soția se conectează amândoi pe același website, veți vedea că au reclame personalizate. Telefonul te ascultă, vei vedea reclame despre produse pe care le-ai menționat sau despre care ai vorbit, nici măcar n-ai căutat. Dar el știe că tu ai vorbit despre ele și ți le trimite. La mine în biserică, unul dintre ucenicii mei este un cercetător care lucrează pentru sistemele acestea. Proiectează algoritmi, linii de cod care sunt folosite mai departe de alte organizații și alte organizații și la final ajung la Google. Sunt încărcate în această inteligență artificială care a ajuns să ne recunoască. Să ne recunoască, v-am mai povestit câți indicatori de prognoză sunt pentru fiecare om și nu mai intru în amănunt. Păi cum să mai crezi în Dumnezeu? Cum să mai crezi în Domnul Iisus când tu îți vei descărca în minte toate iluziile și vei fi hrănit, mintea ta va fi hrănită. Nu vei mai face distinția între realitatea fizică și realitatea virtuală. Nu vei mai face distinția. Așa că nu vă lăsați amăgiți de a doua șansă. Nu există a doua șansă. Astăzi este scris, dacă auziți glasul meu, nu vă împietriți inimile. N-a zis Domnul Iisus, nu vă faceți griji. Niciunde nu veți găsi nicio mostră de verset. Eu vreau să se încoloneze toți
cei care cred diferit și să vină și uite, îi las să vină la mine și public, le pun câte un scaun pe scenă și într-un cor să mă blameze în fața voastră a tuturor. Să-mi arate ei un text în Biblie unde Domnul Iisus Hristos sau Biblia a spus: nu vă faceți griji, dacă nu prindeți trenul azi, îl prindeți pe la de mâine. Astăzi este scris, dacă auziți glasul meu, nu vă împietriți inimile. Dacă voi vreți să-l auziți mâine sau să faceți mâine ce ați putut face astăzi, este riscul vostru. Dacă între timp la noapte vine Domnul, să nu vă plângeți. E alegerea voastră. Dacă veți rămâne acei pe pământ, iubiții mei, nu vă amăgiți acum singur, nu veți mai avea nicio șansă. Și știți de ce nu veți mai avea nicio șansă? Că nu vă veți mai da voi nicio șansă. Că nu veți mai crede în Dumnezeu. Veți crede în toate amăgirile satane. Dumnezeu să vă binecuvânteze să vă pocăiți astăzi. Adică să vă schimbați mintea, că asta înseamnă pocăință. Dumnezeu să fie cu voi. O întrebare de la Elena N. La ce fel de consecințe să ne așteptăm dacă nu acceptăm microciparea? Deocamdată aș face speculații. Repet, aș face speculații pentru că este la nivel, pe nomenclatorul care a fost trimis de la Davos, sunt doar recomandări. Doar legea are dreptul să implice acțiuni punitive, disciplinare. Dar sunt ferm convins că așa cum a fost la început, societatea va începe să ne lovească prin toate mijloacele, de la a ne ridiculiza până la a ne refuza drepturi, care acum sunt drepturi. Așteptați-vă la cei mai rău. Repet, așteptați-vă la cei mai rău. Nu pot să vă spun să stați liniștiți că nu o să vină câinii cu covrigi în coadă. Va fi din rău în mai rău. Nu vreau să par un proroc, că nu-s proroc. Eu sunt doar un analist al Bibliei, un cercetător și un practicant. Prorocii au darul lor. Dar nu vreau să par ca Mica, un proroc care aducea numai lucruri negative. Vremurile însă sunt de așa manieră. Iubiții mei, ascultați-mă, cu dragoste vă spun, dacă astăzi auziți glasul Domnului, nu vă împietriți inimile. Astăzi schimbați-vă mintea, astăzi pocăiți-vă. Domnul Iisus a avut o singură predică, voi ați știut lucrul acesta. O singură predică, care a constat într-o singură frază și pe care el a explicat-o apoi. Le tot explica de ce a zis. Toți cei 3 ani și jumătate, Domnul Iisus Hristos a explicat de ce el a predicat următoarea predică. O puteți memora și voi pe din afară, pentru că este simplă. Matei, capitolul 3. Pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. Atât. Pocăiți-vă, căci împărăția cerurilor este aproape. Dumnezeu să vă binecuvânteze și să ne pocăim astăzi, că mâine nu e al nostru. Nu se știe. Cum la noapte poate te cheamă Domnul acasă. Cum la noapte poate nenea Putin face nefăcuta. Cum la noapte poate Domnul Iisus a spus, am plinit numărul, haideți cu toții acasă. Și tu, care ai lăsat pe mâine ce poți face astăzi, vei rămâne în negura uitării. Ascultă ce spun. Negura uitării. Dumnezeu să vă binecuvânteze. O întrebare vine de la Marius. Cine sunt acele 10 coarne din Apocalipsa? Sunt 10 împărați. Sunt 10 autorități fantastic de puternice, atât economic, financiar, cât și politic. Mulți cercetători vorbesc că ei sunt 10 împărați ai Uniunii Europene. Eu cred că vor fi 10 cele mai puternice state ale lumii. Acum nu putem spune cu precizie. Ar fi mult prea mult să dezbatem și să vă dau argumentele pro și contra. Așa să vă răspund în doi peri, este asta, asta, asta și asta, v-aș aduce confuzie și nu cred că ar fi bine. Mă rezum să vă spun un pic mai general, în timpul scurt care l-am, că este vorba despre cele mai puternice 10 state ale lumii.
Dragi ascultători, aș vrea să ne oprim aici. Timpul este înaintat, ne apropiem de 2 ore. Dacă iubiții noștri, să știi, mai au întrebări sau își doresc ca noi să dezvoltăm acest subiect un pic mai mult, mai departe, să ne lase scris. Și sigur, vom reveni cu toate detaliile. Da? Dar să ne lase de înțeles. Dacă își doresc să mai afle despre acest subiect și clarificări, poate despre ce înseamnă 666, ce este acea însemnare, de ce nu e vorba acolo despre simboluri, de ce nu este vorba acolo despre, mai zicea cineva că 666 e un fel de transformare genetică care cuprinde toată pielea omului, care va vive toată pielea. Numai science fiction din ăsta prost, de prost gust. Dar, mă rog, dacă aveți și doriți să aflați mai mult, vă rog să-i scrieți lui Ciprian și eu vă stau la dispoziție cu dragă inimă. Sigur, puteți lăsa mesajele voastre în descrierea acestui interviu, acestui dialog. Lăsăm chatul deschis. Totodată ne puteți scrie pe Telegram, pe canalul nostru Vocea Creștinilor. De asemenea, ne puteți scrie e-mail voceacreștinilor@gmail.com sau contact@voceacreștinilor.com. Deci ne cam puteți găsi pe oriunde. Încercăm să răspundem la toate mesajele în măsura timpului și totodată în măsura răspunsului care putem să vi-l dăm. Mulțumim pentru această seară, frate Florin, pentru timpul acordat pentru noi, pentru comunitatea Vocea Creștinilor, pe lângă faptul că păstorești Biserica Genesis. Noi avem harul acesta să te avem de fiecare dată și să ne împărtășești din cuvântul Dumnezeu și ceea ce Dumnezeu ți-a pus pe inimă. Eu vă mulțumesc pentru că aveți răbdare cu mine și mă onorați cu prezența voastră. Sunt un om neînsemnat al acestei lumi și nici nu știți câtă cinste și câtă onoare simt în sufletul meu când văd pe prea iubiții mei că sunt aici. Și nu doar ca niște ascultători uituci stau și ascultă, ci ca niște oameni însetați după adevăr, ca să cunoască adevărul, să fie sloboziți, eliberați, așa cum este scris în Biblie, și apoi să practice. Nici nu știți cât de mult mă onorează. Dumnezeu să vă binecuvânteze. Amin. Mulțumim, mulțumim. Dragi ascultători, mâine seară suntem din nou împreună la orele 20 și l-avem din nou după o perioadă de vacanță pe prietenul nostru, psihoterapeut Daniel Bota, cu un subiect foarte bun pe relaționare și anume să nu mai punem paie pe foc, abilități de rezolvare a conflictelor relaționale. Așa că vă așteptăm mâine seară la orele 20, fiți alături de noi, fiți alături de comunitatea Vocea Creștinilor. Ne bucurăm că Dumnezeu încă mai ne dă har să putem să ne îndreptăm din punct de vedere relațional, din punct de vedere spiritual, bisericie și așa mai departe, să stăm aproape de Domnul. Și fie că Dumnezeu să vă binecuvânteze acolo unde sunteți, fie pe celelalte continente unde este zi, fie pe continentul unde este noapte, precum Europa, să auzim numai de bine. Fiți binecuvântați, mulțumim pentru toată susținerea voastră din toate punctele de vedere. O seară plăcută. Amen.